Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, ascendentul, dar și luna în berbec. Să vedem cu ce noutăți vine energia lunii iulie pentru voi. Luna iulie va debuta cu o frumoasă lună plină în Capricorn pe data de 3 în casa voastră a 10-a. Luna plină, după cum știm, înseamnă finalitate, o concluzie a activităților și deciziilor mele din ultimele 6 luni. Din casa a 4-a, soarele în rac luminează această lunație. Casa a 4-a vorbește despre familie, părinți, rădăcina mea, trecutul meu și casa în care mă aflu. Iar casa a 10-a vorbește despre imaginea publică, despre onoare, reputație, activitate profesională, scena publică. Cariera mea, chemarea sufletului meu aici în planul fizic. Așadar, în acest context, putem acum ajunge la o concluzie foarte înțeleaptă, care nu poate fi amânată pentru că nicio lunație de genul acesta nu ne dă pace. Sub o formă sau alta, ceva se întâmplă în viețile noastre. La nivel de profesie, pentru unii dintre voi poate însemna retragerea din activitatea profesională, pensionarea. Pentru alții dintre voi poate însemna reconversie profesională. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie schimbarea domeniului de activitate, pentru că acum vă dați seama că aveți un talent înnăscut, moștenit de acasă. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să tranziționați sau să traversați o schimbare la nivel de reputație, de onoare, de scenă publică. Ceva ce înainte vă crease disconfort în funcție de alegerile pe care le-ați făcut, acum să ajungă la un deznodământ fericit. Casa a 10-a este cea care o precede pe a 11-a, adică viitorul. Concluzia la care ajungeți voi acum, cu siguranță, vă impactează și vă influențează vremurile ce vor veni. Capricornul vrea precizie, dorește să lucreze la proiecte foarte precise sau să ajungă la niște concluzii foarte clare. Capricornul este un arhetip care inspiră respect. Deci cu această conjunctură astrală puteți ajunge la ceva foarte bun, la a culege niște roade în urma unui efort depus și susținut de voi anterior. Recunoaștere, promovare, onoare, lucruri de genul acesta. Pe 10 iulie, Marte, planeta acțiunii, își schimbă locul din Leu, din casa a 5-a, în Fecioară, în casa a 6-a. Casa a 5-a este cea a bucuriei voastre, a pasiunii, a iubirii, a copiilor, a artei și a creativității. Casa a 6-a este casa sănătății, a disciplinei, a serviciului. Puteți beneficia acum de o energie foarte puternică, de bună dispoziție și realmente de energie fizică pentru lucrurile pe care doriți voi să le întreprindeți în activitatea voastră zilnică. La serviciu, multă activitate, o amprentă pusă în mod deosebit pe serviciu. În zona sănătății s-ar putea să fiți mai atenți acum, mai riguroși, mai organizați. Marte aici vă susține acum foarte puternic, printr-o energie vitală desăvârșită, să duceți la bun sfârșit lucrurile sau să vă revitalizați în zona serviciului sau să vă simțiți mai bine din punct de vedere al sănătății sau să aveți acum timp, spațiu, loc și forță să faceți ordine în casă, curățenie în casă, să vă ocupați mai mult de sănătatea voastră și să puneți un mai mare accent pe starea voastră de bine interioară, pe echilibrul dintre cât faceți versus cât primiți, pe echilibrul dintre cât lucrați și cât petreceți ca timp acasă cu familia. Este o energie foarte productivă, dar care împinge către prioritizare. Facem o listă, câte un lucru pe rând. Tot casa 6-a vorbește despre mentori. Este un moment bun în care să primiți sprijin de la cineva care este specialist în vreun domeniu de interes pentru voi, care să vă susțină, să vă ajute, să vă ghideze și să vă fie alături într-un demers pe care voi îl aveți acum în desfășurare. Mai departe, pe 17 iulie, sub patronajul stelei din tarot, vom avea evenimentul de lună nouă din Rac în casa a 4-a. Iată cum se întoarce axa în opoziție și acum vorbim despre Rac. Racul înseamnă iubire, mama, familie, trecut, casa, rădăcina mea.
Casa 4 înseamnă de asemenea părinții, trecutul, rădăcina mea, bazele mele, de unde am pornit, trecutul meu, familia mea și casa în care trăiesc. Luna nouă înseamnă intenții noi, claritate, forță, elan, decizii care acum pot fi luate în funcție de energia casei a patra, în legătură cu familia, în legătură cu părinții, în legătură cu trecutul vostru. Este o perioadă foarte bună să revizitați trecutul, să iertați pe cine aveți de iertat pentru a vă elibera voi, pentru zona voastră de confort. Tot aici poate apărea nevoia sau ideea de a vă renova casa, de a vă muta, de a face ceva schimbări în această direcție, de a reamenaja și de a face curățenie, mai ales că l-avem și pe Marte în Fecioară. Pe 22 iulie, Venus, planeta iubirii, care se află în Leu pentru voi în casa a 5-a, retrogradează. Casa a 5-a, după cum spuneam, este casa copiilor, a distracției, a bucuriei mele interioare, a plăcerilor sufletului meu, a iubirii, romanței, a artei, a creativității, dar și a riscului. Acum, prin retrogradare, ne întoarce puțin la interiorul nostru, la sufletul nostru și ne face să ne întrebăm: ești cu adevărat fericit sau ce-ți aduce pe deplin bucurie în viața aceasta? O retrogradare mai poate însemna în acest context, prin arhetipul planetei Venus, că iubiri din trecut pot reapărea sau emoții vechi ale noastre pot reieși la suprafață în legătură cu iubirea sau cu banii, sau că acum putem să revizităm locuri din trecut, familia, sau că ai noștri copii se pot muta înapoi acasă, sau că noi ne putem muta cu copiii, sau că putem face niște călătorii, niște planuri de călătorie pe care le dădusem uitării anterior. Însă cel mai important aspect aici, pentru că Venus va sta retrogradă până pe 4 septembrie, este că același tip de energie a mai avut loc anterior, aceeași conjunctură, Venus retrograd în Leu, în 2015, în iulie. Poate găsiți vreo temă comună cu aceasta. În general, Venus retrograd în Leu poate însemna că mi este puțin mai greu să-mi exprim iubirea. Fie nu pot să o exprim deloc, fie o exprim prea mult. Și trebuie găsit un echilibru, o cale de mijloc, prin a mă reconecta la sufletul meu, prin a vedea cu exactitate și cu precizie ce anume iubesc cu adevărat și ce mă bucură. Bucuria vieții ajută în manifestare. Soarele va intra și el aici, în Leu, pe 22 și va ajuta și va lumina această retrogradare a lui Venus. Vine cu un plus de energie, cu un plus de vitalitate la nivel de creativitate pentru a susține voința sufletului, pentru a susține bucuria din noi toți. Însă, după cum spuneam, este un moment bun să ne ancorăm în realitate și să fim foarte realiști, să ne recăpătăm încrederea în noi înșine, să se reaprindă în noi bucuria de a trăi. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol. Au ieșit două cărți și le voi lua pe ambele. 17, muntele, și 3, chakra gâtului sau casa a treia. Casa a treia pentru voi se află în Gemeni și atunci puteți articula. Este o lună foarte bună prin care să vă deblocați acest centru al vorbirii, să scoateți la suprafață emoțiile din trecut pentru a fi vindecate. Steaua. De ce? Pentru că un munte înseamnă o provocare, dar și când îl cuceresc, voi fi triumfător pentru o perioadă foarte lungă de timp, adică nu mă mai întorc în același loc să o iau de la început. Ceva ce am depășit rămâne depășit pentru totdeauna. Aceștia aici mai pot fi și brazi, verdele, reconectarea cu natura, dar și cu apa, cu emoțiile mele interioare. Avem aici evenimentul de lună plină sau evenimentul de lună nouă. Ambele au legătură cu manifestarea în planul fizic. Și Venus retrograd în Leu, mai ales pe 22, care este o cifră maestră, este ca și când ne dă prilejul acum să scoatem la suprafață emoțiile pe care le-am avut în sufletul nostru
din trecut de care nu am fost conștienți, pentru a le vindeca și pentru a spune oamenilor la care ne gândim ce avem pe suflet în legătură cu trăirea noastră, cu ceea ce iubim, cu iubirea noastră, cu sentimentele noastre. Sau acum oameni din jurul vostru cu care voi ați avut o legătură sau copiii voștri, părinții voștri, mediul vostru apropiat, cercul vostru de prieteni, ei pot fi protagoniștii acestui film de iubire, acestei balade, acestei romanțe prin care se vindecă relațiile interpersonale în această direcție. Mai departe să vedem ce altceva vă mai atrage vouă atenția în luna iulie. Succesul. Este o lună de succes pentru că iulie are atât element de apă cât și element de foc, prin rac și prin leu. Deci Venus acolo în leu va duce vouă succes. Odată ce vă deblocați acest centru al vorbirii, chakra gâtului, vă echilibrați și la nivel hormonal, vă recăpătați și stima de sine și vă simțiți mai încrezători. Berbecul nu stă locului, caută diversitate, caută mereu noul. Iată că este o lună care poate reînnoi energia, poate reînnoi o relație de iubire, poate reînnoi relația cu familia, cu copii, cu bucuria de a trăi. Vă regăsiți bucuria de a trăi. Mai departe, avem un pod. Depășești cu succes o provocare. Depășești cu succes o provocare în legătură cu comunicarea cu cineva care poate fi reluată acum. Treci peste un obstacol. Dacă ai o provocare la nivel de sănătate, Marte în Fecioară în casa 6 te ajută să o depășești cu succes, cu vindecare, să respiri o gură de aer proaspăt luna aceasta. Te vindeci mai repede după o intervenție chirurgicală dacă se aplică. Steaua. Succes garantat. O lună plină de succes, dragii mei berbeci. Ce arhetip aveți voi alături sau de la ce vă puteți inspira? De la cine? De la Capricorn și de la Vărsător. Capricornul este cumva frate cu berbecul, doar că energia nu este una asemănătoare. Prin luna plină din Capricorn, în casa 10, la nivel de onoare, reputație, să ajungeți în punctul în care să nu vă mai pese de gura lumii, să nu vă mai intereseze ce spune unul și celălalt despre voi, să nu vă mai uitați în gura lumii și mai ales în modalitatea din trecut de a face lucrurile, pentru că acum aveți un prilej nou să reînnoiți energia, relațiile interpersonale, după cum spuneam, dintre voi și cei dragi și să o luați de la început. Iar Vărsătorul spune că se poate lega din nou o prietenie mai veche din trecut, că puteți fi mai înțelepți, că puteți în cercul vostru de prieteni, dacă aveți pe cineva care vă place, care vă este drag, să declarați acum iubirea, pentru că șansele sunt ca iubirea aceea să fie reciprocă sau că pur și simplu este un moment prin care puterea cuvântului vostru vă eliberează și vă ajută în vindecare și spiritual și mental și emoțional. Ce mai spune energia lunii iulie? Acceptare. Ești gata să te eliberezi de controlul situațiilor sau al persoanelor din trecut și să îmbrățișezi un nou ritm de viață sau o nouă linie temporală, un nou fel de a fi. Excelent, mai ales că avem culoarea verde aici, care vorbește fix despre inimă, despre leu, despre casa a 5-a. O lună fabuloasă până aici, dragii mei. Să vorbești despre ceea ce îți dorești cu adevărat, dar cu cineva foarte drag ție. Să spui ce ai pe suflet. Speak your mind. Spune ce ai pe suflet. Poate ați avut un blocaj, nu comunicați cu cineva sau ați avut o provocare, erați într-un conflict anterior cu cineva pe care acum îl puteți accepta, înțelege, puteți ierta sau faceți pace cu cineva în funcție de cum s-a produs acolo ruptura sau de cum s-a amplificat conflictul. Spuneți ce aveți pe suflet pentru că vă vindecați și treceți peste această provocare odată și pentru totdeauna pentru a vă regăsi bucuria de a trăi și de a iubi. Să trecem acum la tarot.
Au sărit așa, avem 6 de spade, iată, treceți peste o provocare, 4 de monede karmică, care a persistat foarte mult timp în viața voastră și vă eliberați. Vedeți? Nu iau cărțile acestea pentru că nici nu am apucat să le rog frumos să-mi arate mesajul, cum o fac de fiecare dată în gând, pentru că le rostesc și eu aici niște lucruri și au sărit ele. Deci sunteți într-un proces de vindecare. Foarte bine. Foarte bine. De fiecare dată încep zodiile cu berbecul, pentru că nu degeaba berbecul este primul. Nu are legătură cu noi ca oameni, ci cu arhetipurile și frecvențele acestea în planul fizic și lumea în care trăim. Este bine să urmezi organic fluxul vieții. Plus că mă ajută, mai ales berbec fiind, mă motivează, îmi dă elan, stare de bine să încep de fiecare dată cu berbecul. La nivel de relații, avem eremitul, avem 8 de spade, lumea și 4 de bâte. Ce frumos! Iată cum acum puteți face pace cu cineva, găsiți înțelepciune sau clarificați un conflict anterior la nivel de relație de iubire cu cineva. Spuneți stop unei privințe care v-a deranjat foarte mult timp. Eremitul este o stare de izolare, dar este și o energie care caută luminarea, iar luminarea vine din minte. La nivel de gânduri, la nivel de scenarii, avem aici asul de spade, depășiți un blocaj, vedeți? Un blocaj. Aveți un blocaj la nivel mental, vă deslegați la ochi și vedeți cu alți ochi, prin altă perspectivă, pe cineva drag vouă, cu care acum încheiați un conflict. Vă împăcați cu cineva drag cu care nu ați vorbit de foarte multă vreme, dar nu pentru că exista neapărat o ceartă acolo sau un conflict, ci doar la nivel mental se întâmpla această dinamică a închipuirii noastre sau dacă a existat un conflict real, ajungeți într-o stare de acceptare care vă schimbă perspectiva și modul de a vedea lucrurile. Vă apropiați de cineva foarte drag vouă și o luați de la început. Ce ne spune 8 de spade aici? În ce căpătați claritate? Regina de bâte la nivel de Venus retrograd în casa 5-a de iubire. Renaște o pasiune din trecut pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi puneți deoparte suspinul și durerea trecută pentru a face loc noului în viața voastră. V-am spus, gândiți-vă la anul 2015 și este momentul bun să încheiați, să spuneți, să plângeți, să terminați, să finalizați ceva ce poate a început de atunci sau care seamănă cu ceva din trecutul vostru. 3 de monede, deblocați ceva. Vă găsiți un aliat, un partener, poate la serviciu cu Marte în Fecioară, care acum își declară dintr-o dată și din senin dragostea față de voi sau care începe să vă placă, dar așa, de pe zi pe alta. Pentru alții dintre voi v-am spus, reușiți cumva prin propria voastră minte și prin schimbarea aceasta energetică care se petrece în plan subtil să faceți pace cu cineva din trecut. Cavalerul de cupe. Ajungeți la vorbe dulci, ajungeți la pace, armistițiu cu cineva sau cineva vă curtează. Vedeți, aici am un plic și cineva în sfârșit apare. Își asumă, își face apariția în viața voastră. Poate fi clar un coleg de serviciu, poate fi un șef, o șefă, dar este cineva foarte magnetic și foarte șarmant pe care s-ar putea ca înainte să nu-l fi luat în considerare unii dintre voi. Ce spune eremitul? Înalta preoteasă. Știți și voi că este timpul să dați drumul unor lucruri din trecut și să faceți pace, să nu mai țineți la supărare într-o privință, pentru că și dacă nu vă împăcați cu cineva, această hotărâre de a o lua pe alt drum vă deschide vouă poarta către o nouă iubire, către o nouă relație, către împlinire, către bucurie. Ce spune aici 4 de bâte? 8 de bâte.
discuție, comunicare, voie bună, interacțiune, călătorie, poate faceți o călătorie, cunoașteți pe cineva într-o delegație sau pe drumul de acasă la serviciu sau în rutina voastră zilnică dacă nu mai lucrați și sunteți deja în perioada în care v-ați retras din activitatea profesională. Comunicare. Luna iulie vine pentru voi, dragii mei berbeci, cu comunicare și cu succes în relații. Este o lună foarte bună să reparați ceva ce v-a stat pe suflet de foarte mult timp. O carte aici, cea mai bună carte care exprimă energia iubirii, relațiilor pentru berbec în iulie este elementul de aer al intelectului. V-am spus, vă schimbați modalitatea prin care vedeți ceva, un conflict sau o discuție. Și mesajul este: cauți o uniune sau este momentul să găsești armonia dintre minte și spirit. Să te ridici deasupra, să te înalți în conștiință. Este o lună plină de succes. Sau poate aveți legătură cu un semn de aer alături de care vă veți simți foarte bine în această lună. Mergem mai departe la planul material. Avem înaltul preot, justiția, 3 de cupe și nebunul. Oh, ce frumos! La nivel de plan material vi se face dreptate într-o privință legală unora dintre voi care va aduce o bucurie nespusă. Alții dintre voi, după cum spuneam, vă încheiați un tip de activitate pentru a începe ceva, poate pe cont propriu sau poate nu neapărat pe cont propriu, scăpați de niște griji sau începeți o nouă direcție în viața voastră. Fie treceți de la nivel de angajat la antreprenor, fie schimbați domeniul de activitate și va fi extraordinar de bine pentru voi. Vă ridicați în rangul social sau căpătați o imagine socială. Altora dintre voi vi se reabilitează imaginea socială dacă ați traversat vreun conflict sau vreo provocare recentă. Alții dintre voi semnați un parteneriat acum care vă bucură teribil de tare. Poate fi un serviciu nou, poate fi contractul pentru o casă, poate fi o mașină nouă sau copiii voștri vă anunță că se căsătoresc. Iar alții dintre voi primiți o invitație la un eveniment foarte bun, de unde primiți merite, laude, poate absolviți o formă de învățământ, poate absolviți un curs unde primiți o diplomă, sunteți la început de drum pe o direcție complet nouă. Înaltul preot aici spune ceva foarte stabil și oficial, mă bucură foarte tare și îmi dă ocazia să o iau de la început. Fie această nouă etapă înseamnă am ieșit la pensie și de acum mă bucur de viața mea și fac ce-mi place, fie cu Marte în Fecioară, în sfârșit am forța să mă simt bine, să o iau de la început, să găsesc bucurie și să-mi fac ordine în minte, în viață și în casă, fie pur și simplu este o nouă ofertă de muncă sau o promovare. Ce înseamnă înaltul preot aici? Lumea. O finalitate bună, o culminare, o desăvârșire, merite, laude, o încununare a tuturor eforturilor voastre de până acum, rezolvați ceva pe planul financiar foarte bun, reușiți o vânzare, cumpărare, vă luați casă, faceți ceva foarte măreț, deci nu este ceva doar de azi pe mâine, este o încununare a eforturilor voastre de până acum. Iar aici avem îndrăgostiții, ceva ce vă va face foarte mare plăcere, ori o afacere nouă, ori un nou rol, ori o promovare, scăpați de niște lucruri din trecut, de niște datorii vechi, ceva excelent se întâmplă pentru voi aici. La nivel de plan emoțional, vedeți că au apărut cărțile din nou, mi-au ieșit ele din pachet și iată că au apărut. La nivel de plan emoțional, să știți că unii vă vindecați sau faceți pace, acceptați perioade foarte tristă din viața voastră, vă eliberați de o durere. Pentru unii dintre voi simt că ați avut un deces și de acolo ați rămas cu o tristețe, ați rămas legați de persoana care a plecat din planul fizic, dar vă vindecați, acum vă găsiți alinare. Poate timpul, poate voi, poate modul în care vedeți voi viața acum vă ajută.
Pentru alții dintre voi, luați această hotărâre să vă eliberați de părinți, casă, trecut, să faceți pace cu aceștia și să deveniți stăpâni pe propria voastră viață și pe planul vostru fizic. Sau la nivel de plan emoțional, vă mutați de acasă, vă mutați pe cont propriu sau vă mutați la depărtare în străinătate, în altă țară, față de familia voastră și deși pentru unii dintre voi poate fi tristă următoarea perioadă, în esență, de fapt, vă bucură foarte mult. Este o manifestare veche pe care o aveți aici, cu care acum faceți pace. La nivel de sănătate, s-ar putea să aveți de-a face cu ceva cronic, dar cumva, sub o formă sau alta, găsiți puterea, printr-o formă de terapie alternativă, să vă vindecați sau cel puțin găsiți o modalitate prin care să vă ameliorați simptomele zilnice. La nivel spiritual, v-am spus, vă îndepărtați de lumesc, vă îndepărtați de un tipar anume pe care voi îl făceați în mod normal până acum. Poate unii dintre voi au avut parte de o relație care i-a zdruncinat și i-a trezit spiritual, poate ați avut parte de o trezire spirituală și ați trecut prin acea confuzie a tuturor de la început, ce se întâmplă, ce cau pe lumea asta, etc. Dar în sfârșit vă luminați și vă ancorați foarte bine în planul fizic, realizând că de fapt toată viața este despre propria noastră manifestare. Poate aveți de-a face cu un Capricorn sau cu un Vărsător sau poate cele ce se întâmplă luna aceasta pun bazele pentru voi unui viitor de succes. Ce ne spune 4 de monede? 6 de bâte, succes. O renunțare de-a voastră, o împăcare cu cineva din trecut, o iertare a cuiva, o aplanare a unui conflict va duce succes. Eliminați ceva ce a persistat foarte mult timp acolo, chiar și o durere, chiar și o provocare la nivel de sănătate fizică, vă vindecați de ceva. Un tratament a dat roade. 8 de cupe. Are 7 de cupe și acum aveți o alegere de făcut. Fie unii dintre voi visați cu ochii deschiși la ceva, fie aveți speranțe și iluzii în suflet și atunci și în minte și atunci ar trebui să fiți foarte atenți ce anume acceptați, pentru că în funcție de ce acceptați voi aici veți materializa foarte ușor în viața voastră în viitor. Este o lună a discernământului. În funcție de alegerile voastre de acum, mai ales prin luna nouă din Rac, veți putea manifesta iubirea în viața voastră. Lumea. Vedeți, ajungeți la o concluzie, lăsați ceva să plece din viața voastră, vă desprindeți de ceva care a persistat foarte mult timp sau pur și simplu vă schimbați casa, locul, țara. O realizare foarte bună acum, o desăvârșire. Aveți parte de o eliberare la nivel emoțional care vă face foarte mult bine. Talismanele. Îl avem și pe Saturn în Pești, pentru voi se află în casa 12, deci ceva ce iese din subconștient, da? Din subconștientul vostru acum cu toată dinamica aceasta a astrogramei prezentului, vă ajută pe voi să vă structurați mintea și să ajungeți la o concluzie foarte sănătoasă. Iată, unii dintre voi vă relocați din țară sau luați hotărârea să nu mai stați pe alte meleaguri, ci să vă întoarceți acasă la origine. Aveți liniște în suflet, uite, relocarea sau o reușită, vi se schimbă norocul aici, începeți ceva nou, vă transformați viața prin iubire, printr-o acceptare, prin iertarea cuiva cu care ați fost foarte mult timp într-un conflict, vi se îndeplinește o dorință. Este un sentiment aici de nou, ați luptat mult și ați avut foarte multe blocaje, dar începând cu luna iulie se sparge acea frecvență energetică pentru că voi vă ridicați vibrația prin credință. Mesaje de iubire pentru unii, scuze, vorbe bune, vorbe dulci pentru alții. Iată, Venus retrograd în casa 5-a, pe 22, care înseamnă construiesc, ajung să-mi stăpânesc emoțiile, să-mi dau seama ce simt, cum simt și pentru cine simt cu adevărat.
poate aduce în viața voastră înapoi pe cineva din trecut. Casa 5, iată, înaltul preot, pe cineva cu care ați avut un tip de relație, ați avut ceva stabil acolo, v-a unit un sens al stabilității și acum poate deveni oficial sau mai stabil ca înainte. Reîncepeți comunicarea cu cineva sau începeți comunicarea cu cineva, dar cu cineva cunoscut vouă sau poate fi într-adevăr și cineva complet nou, cu foarte multă pasiune și totul vine așa deodată, neașteptat. Veți fi surprinși. Unii dintre voi, pentru că este necesar să ieșim și din casă, adică toată manifestarea ține de intenție și de acțiune. Noi, este vorba despre un noi aici, deci luna aceasta pentru voi va fi despre relațiile cu ceilalți. Aveți noroc, mai ales pe planul financiar. Iată, Saturn în Pești vă ajută pe voi acolo în casa a 12-a să vă eliberați din izolare, să ieșiți din izolare, din credințe vechi și din tipare care nu vă aparțin. Veți avea o lună foarte frumoasă. Berbecul. Ce se poate mai bine de atât? Un început care, iată, este o nouă linie de destin, un nou început, ceva ce meritați. Organic, natural, lumea, da? Organic, un început nou, firesc, foarte bun pentru voi. Avem inițialele D, G, J, F, B. Foarte bine, dragă, cu bucurie. Este unul dintre mesaje. Unii dintre voi veți călători și poate în acea călătorie cunoașteți pe cineva. Alții dintre voi trebuie să lăsați, să păstrați bucuria amintirilor în urmă, dar să nu le mai țineți, să nu mai țineți de ceva din trecutul vostru cu dinții, pentru că vă încurcă în manifestare. Dacă aveți vreun cristal de jad, acela vă este foarte benefic pe parcursul lunii iulie. Dacă am mai spus iunie prin citire cu iertare, se întâmplă. Nu vă grăbiți. Este o lună în care graba strică treaba. Nu fiți impulsivi, ci din contră, ca eremitul. Luați pas cu pas cu Marte în Fecioară. Trișăm. Putere. Da, cu Marte în Fecioară în casa 6 veți avea foarte multă putere. Iată, soarele va fi o lună foarte bună pentru voi să vă simțiți optimiști. Luna nouă, da, din Rac vă deschide un nou orizont, iată, foarte bun. Poate începe să lucrați de acasă, poate, nu știu, faptul că vă reconectați cu casa, trecutul, acceptarea, o formă de reziliență vă aduce foarte mult bine în viață. Vă deblochează acolo sufletul, steaua, vă găsiți steaua, ceva la care ați lucrat de mult sau pur și simplu o surpriză, mesajul cuiva, o noutate, o veste, niște acte vă surprind foarte mult. Alții dintre voi clar vă reconectați cu cineva din trecut. Avem aici M și din nou acest schelet cu cineva cu care lucrurile au rămas încă în derulare sau nu aveți închidere acolo, closure, nu s-a finalizat povestea la nivel de iubire. Poate fi cineva de pe alt continent, dar nu neapărat. Energia feminină va fi foarte bucuroasă. Domnilor, nu avem nimic cu nimeni, ci pur și simplu energia feminină trece prin niște schimbări colosale. Unii dintre voi vă schimbați look-ul sau este momentul să aveți mai multă grijă de voi și de aspectul fizic. O bucurie majoră. Faceți pace cu cineva. Ziua de luni, marți și joi întotdeauna vă este bună. Ziua lunii, pentru că din subconștient, da, manifestați marțea cu forță, joi Jupiter și se extinde. Să fiți atenți la gândurile voastre luni, marți și joi. Să evitați pe parcursul lunii iulie prăjeala la nivel culinar și medical. Eliberați o karmă, vedeți? Trebuie să eliberați o karmă pentru a putea să înfloriți, pentru că înfloriți. Dar trebuie să dați drumul conștient unor gânduri, unor emoții, să le procesați, să le integrați și să le acceptați. Să acceptați niște situații, pentru că de acolo vă vine bucuria. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, să aveți o lună iulie minunată, plină de sănătate, iubire și succes. Să fiți bine, să vă bucurați de vară și să ne reauzim cu drag și data viitoare. Vă îmbrățișez, pa, pa!